Potrivit studiului demografic și de sănătate realizat de guvern, aproximativ 5.500 de familii sunt în atenția poliției din cauza violențelor domestice. Neoficial, numărul acestora este însă mult mai mare. Multe femei se plâng de faptul că nu sunt protejate de autorități și sunt nevoite să se apere singure. Ca urmare, unele dintre ele ajung la închisoare. Astfel, din cele peste 280 de deținute de la penitenciarul de la Rusca, aproape jumătate au fost condamnate pentru omor. Fiecare a treia deținută și-a ucis soțul sau concubinul. Legislația prevede sancțiuni de la 2 până la 15 ani de detenție pentru cazurile de violență în familie. De la începutul anului au fost intentate în jur de 400 de dosare penale împotriva agresorilor din familie.